Toată lumea, am început iarăși să filmez. Tura asta voi începe cu un fel de serie, să spun așa, de Minecraft. Vom downloada mape și vom vedea ce va fi, da. La 200 de like-uri, vom face următorul episod. Am downloadat o mapă, am mai pus, dar momentan vreau să vă arăt. Asta este preferata mea, am mai verificat-o eu. Da. Stai așa. Uite așa. Da. Aici este podul. Pardon dacă v-ați dat seama, dar este podul. Da, este mapa downloadată. Se numește The Mansion. Există mult mai multe Dimension, dar există și Nice House. Dar eu fiind pe Nice House am dat de Dimension. Bun. Aici este, cum se numește? Stați un pic. Uite așa. Bun. Ce viitorul, vedeți și vă. Este a fost, nu eu am creat. Da, și ceasul funcționează dacă stă pe o de asta. Și da, am aici, în caz că vă întrebați cum se face ăsta, cum vă colorați armura de piele, vă pot arăta, dar doar în episodul următor. Dacă sunteți nerăbdători, dați 200 de like-uri și vom face următorul episod. Bun. Are parter, ăsta e etajul 1 și la al doilea etaj, cum ar veni. Da. Vedeți? Crafting room. Vedeți? Da. Face și culori deschise, dar acolo am amestecat eu. Aici o grămadă de alte lucruri. Deci vă dați seama că nu-i cine știe ce, dar mă rog. N-am nimic pe aici. Să scrieți în comentarii dacă mai vreți episoade. Voi încerca să fiu mai bine. Și aici este parterul, cum v-am spus. O canapea, măsuță de... Cum se numește? Da, măsuță de cafea. Aici... Când downloadez mapa, doar aici se află lucruri. Și se mai află undeva, păi... Un fel de grădin... Stai. Aici e un fel de grădina din spate. Da, o să explorăm și acolo, dar un pic mai târziu după ce vă arăt toată casa. Am uitat cam astea. Am nevoie. Bun, uite și... Ultima oară, când am avut harta asta, ce s-a întâmplat? A venit un creeper și mi-a bubuit toată curtea. Și un păianjen. Aici foarte multe lucruri nu sunt, dar stați să mă duc să vă arăt. Bine, vă arăt în episodul ăsta, nu vă mai țin. Ok. Aici water bucket, puneți într-o de asta. Aici mai am găleți, vom pune și hai să spunem, eu vreau, uite, galben. Na. Ok, da. Hai să-mi iau armura de pe mine. Era să spun să mă disbrac. Bun, și vedeți, am aici. Nu arată colorat, dar acolo arată. Habar n-am de ce. Vedeți? La asta se folosește. Vedeți? Și pac, s-a colorat. Bun. Acum stați să pun asta pe mine. Se pot face și în mai multe culori, nu doar asta. Vedeți, am pregătit foarte multe.
Am nevoie de găletușa. Găletușa. Asta e. Fa. Trebuie să o folosesc pe... Nu. Stai așa. Nu. Să nu gândiți că vreau toate același lucru, dar... What the fuck? Așa, bun. Și după se ia altă găletușă. Mai că tu cam faci risipă de apă în ideea asta, dar, mă rog. După aia, pantaloni portocalii. Punct. Vedeți? Da. Și trebuie să folosesc Gold Buds, habar n-am de ce spune asta, dar mă rog. Uite așa. Să pun asta. Aici vedeți, s-a pus roșu, Buds și gata. Așa aveți armură colorată. În caz că ați vrut să știți, de la mine. Da, stați așa. Stați așa că îmi trebuie asta. Că altfel nu mai funcționează. Ce fac? Bun. Mai este aici. Vedeți o grămadă de lucruri. Este noapte. O să mă duc repede să mă culc. Stați. Pun pauză și revin după, ok? Și am ajuns chiar aici. Bun. Hai să vedem ce are fierarul. Că de la... Deci, în caz că nu știe Dex sau mai filmează... uite, zombie cu armură și săbii și de toate. Bun. La Ferrar se găsește lotul. Un cupăr și aici sunt diferite lucruri. Dar folosesc Iron Sword-ul. Pentru... Și de ce îl folosesc? Da, băieți ăștia, băi. Stați așa. Trebuie să sparg așa că nu mi-am adus târnăcopul de proces, da. Come here, you little cat. Oh, armura îl apără pe zombie, de fapt. Bună. Vedeți, am venit în hainele de casă, apoi pe mine nu mă întere asta, deci țin așa. Stai acolo, că mine nu am pasta. Apoi nu mă duc după punctul de experiență. Că pe mine nu mă interesează. Știu că ajută la mai multe lucruri, dar nimic în rest. Deci, vom merge înapoi. Acum o să vă arăt aventuri, între ghilimele. Este tot drumul. Dacă eram pe creativ, vă arătam și pervazul, de toate. Da, este pervaz acolo. Stai așa că nu mai pot de foame. Să pam niște cărnițe de zomba. Bun, destul. Hangarul nu face aproape nimic. Hai să... Creeper... Nu. Am uitat să vă arăt acolo de numele. Nu sunt prieteni, că dacă ar fi fost prieteni, deja ar fi urlat în microfoane. Păi am numai prieteni care urlă, serios. Și în ureche. Stai că vin. Stai. Uite așa. Pac! Și avem tot felul. Da, pisicuțe. Deci o avem pe Cathy, o avem pe Cat și l-avem pe Brice. Și tipul ăsta. Da, tipul ăsta cred că e un nume bun. Mă rog.
De mulți nu înmulțesc acum. A, da, mai ești și aici. Bă, ce prost îs, am uitat. Aveam nevoie de o grămadă. Și stai așa. Trebuie. Și acum îmi iau toate astea. Și trebuie să merg sus. Da. Dacă vreți, vă puteți face chiar și albă. Puneți îngrășământul în apă. Atunci va fi mega. Da. Da. Și aici mai este ceva. Aș de pus. N-am pus. Aici de pus n-am pus. Să vă arăt. Deci asta ar trebui să fie de chimie, dar stați să vă arăt o surpriză mare. Pac. Nimic. Ok. Hai să vedem. Da, uite. Aici nu este nimic. Am vrut să vă prezint doar harta. Nu funcționează. Acolo așa nu nimic. Și nu există mai multe, chiar o grămadă de mape. Tot felul. What the... Poate că nu sunt ca cel și tatălui Sumo. Poate că nu sunt făcut să fiu afacerist. Poate că sunt făcut să iau bani stând degeaba. Ca o statuie, ca un senator. Poate ar trebui să adorm de gâna de cântecul greierilor. No. Sau poate că noul meu nume este clar în sac cu bani. Stai așa. Nu știu la ce să folosesc, dar mă rog. Atât a fost cu episodul, dacă v-a plăcut enorm de... da, beta... da, așa, o să mai rupe că... așa a fost, da. Vezi? Și aici nu uitați pentru că... așa a decis guvernul. Na, mă rog, și... de ce trebuie să... Acum, dacă v-a plăcut enorm de mult casa, adică v-a plăcut foarte tare, v-aș ruga să apăsați butonul de like și la 200 de like-uri vom mai căuta case sau chiar lucruri de explorat, cine știe. Dar asta depinde doar de voi. La 200 de like-uri vom face tot. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Pa!